Bărbatul a stat cocoțat pe acoperișul liceului mai multe ore, timp în care oamenii legii au încercat să-l convingă să coboare. Valentin Băluțoiu trăiește din vânzarea ziarelor și are acasă mai mulți copii. Bărbatul este finul lui Dan Diaconescu, fostul PPD-ist, cununându-l în campania electorală din 2012. După mai multe ore de negocieri, bărbatul s-a dat jos, fără să mai stea de vorbă cu autoritățile.